Bun venit! Astăzi analizăm o metodă de antrenament care, sincer, pare să sfideze orice logică. Cum să devii mai puternic antrenându-te de fapt mai puțin? Se numește Grease in the Groove și ar putea schimba fundamental felul în care ne raportăm la dezvoltarea forței. Ok, haideți să ne gândim puțin la antrenamentele clasice. Ne-am întrebat vreodată dacă tot efortul ăla, toată epuizarea, n-ar fi de fapt echivalentul tocitului pentru un examen? Un efort masiv, concentrat, dar ale cărui rezultate sunt uitate de corp la fel de repede. Și, sincer, analogia asta cu tocitul se potrivește mănușă modelului tradițional, nu-i așa? Intensitate la maximum, ajungi la epuizare totală și apoi ai nevoie de o recuperare super lungă, exact ca o noapte de studiu intens înainte de un examen, după care uiți mare parte din materie. Ei bine, ce-ar fi dacă ar exista o alternativă? Și există o metodă susținută de nenumărate studii, cunoscută drept practica distribuită. E ca și cum ai recapitula câteva cuvinte într-o limbă străină de mai multe ori pe zi, în loc să stai o oră întreagă să le memorezi până la epuizare. Rezultatele sunt pur și simplu mult mai bune. Și uite așa ajungem la ideea fundamentală, cea care schimbă absolut totul. Ideea că forța nu e în esență o proprietate a mușchilor, nu. Forța este o abilitate a sistemului nervos. Iar metoda asta poartă un nume destul de sugestiv, greasing the groove, adică ungerea mecanismului. Să ne gândim la asta așa, nu lucrăm un mușchi, ci practicăm o mișcare, o abilitate. Scopul e să facem acea conexiune dintre creier și mușchi mai rapidă, mai lină, mai eficientă. Pavel Tsatsouline, cel care a popularizat conceptul, are o analogie genială. El spune că acea comandă de la creier la mușchi e ca o cărare. Cu cât o folosești mai des, cu atât devine mai bătătorită, mai unsă. Până când, zice el, devine un fel de superconductor. Semnalul trece instant, fără efort. Și exemplele astea ilustrează perfect ideea. Fie că vorbim de un arcaș care trage o singură săgeată perfectă de fiecare dată când pleacă de acasă, de un artist marțial care repetă o mișcare între două activități sau de oricine face câteva flotări pe parcursul zilei. Principiul e același. Frecvență mare, volum mic, execuție perfectă. Ok, teoria sună grozav, știu, dar cum se aplică? Cum arată în practică? Haideți să vedem care e rețeta. Păi, planul e surprinzător de simplu. Are 4 reguli de bază. 1. Se alege un singur exercițiu. 2. Se folosește o greutate care să provoace, dar nu să sperie. Și acum vin cele mai importante. 3. Nu se ajunge niciodată la epuizare, se rămâne mereu fresh. Și 4. Se practică pe cât de des posibil. Și aici vine partea care o să pară complet pe dos. Se fac doar cam 50%, poate chiar mai puțin, din câte repetiții s-ar putea face maxim într-un set. Și probabil că ne întrebăm de ce. Simplu, pentru că scopul nu e să distrugem mușchiul. Scopul e să trimitem un semnal perfect, curat, către sistemul nervos, fără paraziții oboselii. Tadelul ăsta, de fapt, pune totul cap la cap. Dar atenție la pauze. Minimum 10 minute. Pare enorm, nu? Aici e șmecheria. Pauzele astea lungi creează ceea ce specialiștii numesc dificultate dezirabilă, adică forțează creierul să-și amintească de la zero mișcarea, nu doar să o repete pe pilot automat din memoria de scurtă durată. Așa se cimentează, de fapt, abilitatea. Dar poate cea mai tare parte a metodei GTG e că ne eliberează de sală. Nu mai ai nevoie de o oră blocată în program. Poate fi țesută pur și simplu în viața de zi cu zi. Și asta duce la un efect neașteptat. Un efect tonic, cum este descris. În loc ca antrenamentul să ne lase storși de energie, aceste mici injecții de forță pe parcursul zilei, de fapt, ne revitalizează. Pot crește productivitatea atât fizic cât și mental. Și cum se face asta? Păi, totul e să ne creăm oportunități. Poate un kettlebell sub birou sau o bară de tracțiuni în tocul ușii pe care o folosim de fiecare dată când trecem pe acolo. Sau, de ce nu, câteva flotări într-o mână în pauza de cafea. Ideea e să facem practica ușoară și la îndemână. Și asta ne lasă cu un gând final, nu? Dacă forța e, de fapt, o abilitate care se poate practica așa, în doze mici și dese, oare ce alte abilități am putea învăța la fel? Să cântăm la un instrument, să învățăm o limbă nouă? Gândiți-vă puțin. Posibilitățile sunt, sincer, fascinante.